Reginelor a revenit în Centrul Cultural Armean după succesul de care s-a bucurat premiera din luna mai. Inspirat din scrierile Reginei Maria și din poemele semnate de Carmen Silva, evenimentul propune publicului o întâlnire cu valorile care au traversat timpul cu demnitate, sensibilitate și dragoste pentru cultură. Cum se întâlnesc literatura, muzica și dansul sub semnul regalității și cine sunt artiștii care aduc această poveste în fața publicului, vedem împreună chiar acum. Este un proiect de suflet pentru că vrem să readucem în conștiința oamenilor imaginea reginelor noastre, Regina Maria și Regina Elisabeta, și mai mult decât atât vrem să readucem în conștiința oamenilor ideea de regină. Ce înseamnă să fii regină? Este un arhetip, care este esența reginei și ce valori au adus reginele noastre. Și cred că în scrierile lor regăsim aceste valori. În spectacol avem fragmente din jurnalul Reginei Maria, Țara pe care o iubesc, și poezii scrise de Carmen Silva. Puțină lume știe, poate, dar Carmen Silva, Regina Elisabeta, a scris foarte mult, a scris peste 1000 de poezii, 90 de nuvele, opere dramatice, romane. Din păcate, nu toate s-au păstrat. Întregul spectacol lectură este un manifest și are un mesaj extrem de puternic. Povestea din spate și sclipirea de inspirație care ne-a adus împreună este nevoia de a auzi cât mai mult vocile feminine. La BAC anul acesta nu avem decât o singură voce feminină în literatura românească și noi credem că nu sunt reprezentate marile valori culturale ale României și de aceea este unul dintre motivele pentru care ne-am dorit să facem acest spectacol. Înseamnă mult pentru noi ca publicul să fie deschis la ceea ce avem noi de oferit și, într-adevăr, acest spectacol a avut o coloană sonoră foarte interesantă, creată de nume mari din muzica contemporană. Da, m-aș vrea, regină, mi-ar fi coroana flori, m-ar da fire de păianjă, le tresculpe strop ușor și postelnic mândru soare și curtene o sânzene și răzbanul norii mândre se privesc pe cer alene. A fost foarte emoționant, a fost a doua reprezentație și de fiecare dată la repetiții mai ajustăm lucruri și emoțiile alea că s-a așezat tot ce trebuie, toată informația e acolo, corpul răspunde cum trebuie, cam așa și ne-am bucurat și de ploaie. Am auzit astăzi că fiecare femeie este o regină și vreau și eu să aud încă o dată confirmarea acestui lucru. Da, este o lume pe care noi am explorat-o de curând și este o experiență inedită pentru fiecare dintre noi, pentru că ai posibilitatea să îți fructifici și să-ți îmbrățișezi latura feminină, dar într-o notă personală și prin ochii reginelor pe care noi le-am adus în fața publicului în această seară, cu acest spectacol lectură. Întotdeauna foarte frumoasă legătura care se face cu publicul și atunci intenția noastră ca artiști este să transmitem emoții. Eu pe asta mă bazez în principal, gen dacă omul nu pleacă puțin schimbat de la teatru cu o lacrimă în colțul ochiului măcar sau ceva, e degeaba. Și atunci, pentru mine e ciudat că eu am mai multe emoții când dau un interviu decât pe scenă, dar asta este intenția noastră de a transmite emoții oamenilor și schimbul care se creează este foarte important pentru că asta face teatrul special spre deosebire de film.
Spectacolul poartă semnătura ARFA, o producție care îmbină lectura cu muzică. Este o asociație creată de mama mea, compozitoarea Mihaela Vosganian și coregrafa Liliana Iorgulescu. În 2001 ele s-au decis să creeze această comunitate de artiste sincretice, deci artiste care fac de toate și colaborează și cu colegele lor din alte arte. Este o asociație prin care s-au făcut în anii 2000, de exemplu, foarte multe spectacole multimedia care nu se mai făcuseră până atunci. M-aș vrea, regină, de mi-ar fi coroana flori, manta fire de păianjen, pietre scumpe